Răzvan a preferat să lucreze din umbră pentru mult timp, fiind cunoscut ca soțul misterios al Deliei. În ultimii ani, însă, entuziasmul lui pentru criptomonede l-a determinat să-și facă apariția la diverse podcasturi și emisiuni, educând oamenii despre acest domeniu. El este unul dintre cei mai importanți investitori în piața cripto din țară și crede că România poate deveni în viitor cel mai mare exportator de criptomonede din lume. El a fost o piesă importantă în formarea casei de discuri Global Records, alături de Ina și Lucian Ștefan, platforma prin care Delia a lansat numeroase hituri, cum ar fi Cum ne noi, Despablito, Rămâi cu bine și multe altele.